O altă zi din viața unui landlord. Am primit mesaj mai devreme de la unul din chiriași că s-a umflat parchetul. Vă las mesajul să-l vedeți și voi. Ideea e că casa asta a fost renovată în ianuarie cu parchet nou și mi se pare foarte ciudat cum s-a umflat în halul ăsta. Pur și simplu flambează, nu doar că s-a umflat un pic de la umezeală, să zicem, pur și simplu s-a ridicat de tot și flambează, ceea ce e foarte ciudat, nu ne dăm seama deocamdată de ce. Mâine o să mergem să vedem și încercăm să o reparăm. Vă las și un video la sfârșitul videoului meu să vedeți exact cum se vede de fapt parchetul. Și aștept și părerile voastre, poate îmi dați o idee ce are, că eu n-am nici cea mai mică idee. Așa că vă pun acum video și aștept părerile voastre în comentarii. Seară faină!